O parte dintre angajații de la CFR Marfă vor fi trimiși acasă, însă vor primi salarii compensatorii, sumele fiind prevăzute în bugetul Ministerului Muncii. Banii însă nu vin toți odată, ci lunar, astfel încât un angajat disponibilizat poate primi salariu în continuare pentru aproape 2 ani de acum înainte. Deci pentru orice salariat ar urma să fie concediat finalmente și în urma discuției cu fondul și în urma analizei contractelor noi câștigate, orice salariat va pleca, va primi între 18 și 24 de salarii compensatorii, normal cu precizarea că suma nu se plătește deodată, ci se plătește lună cu lună. Deci asta înseamnă că mai asigurăm salariul cu certitudine, cel puțin încă 18 luni, maxim 24 de luni. CFR Marfă a câștigat la licitație 3 contracte noi, ceea ce a dus la creșterea veniturilor cu 12% și ca urmare sindicatele susțin că nu ar mai fi nevoie de disponibilizarea a 2500 de persoane cât a cerut FMI.